Salut, prieteni! Vin cu o nouă provocare pentru voi. Înainte de toate, vreau să vă citesc un scurt articol ca să aduc rezonanță neutralitate. Unul dintre cei mai renumiți vindecători ai Antichității, Avicena, spunea: medicul are trei mijloace de luptă împotriva bolii: cuvântul, planta și cuțitul. Observați, pe primul loc este cuvântul. Într-unul din spitalele din Paris, Emily Chiao, psiholog, își obliga pacienții de trei ori pe zi să repete cu voce tare sau un gând de 10 ori expresia: fiecare zi mă simt tot mai bine și mai bine. Și ce credeți? Pacienții grav bolnavi timp de o lună s-au vindecat. La unii chiar a dispărut nevoia de intervenție chirurgicală. Adică a fost confirmată ipoteza marelui savant Paracelsus, care susținea că credința face minuni. Sănătatea noastră este consecința directă a gândirii. Nimeni nu se îndoiește de existența unei legături directe între starea mentală și cea fizică. Nu te gândi la rău, te vei îmbolnăvi. Una dintre cele mai importante legi ale psihologiei spune: expresia verbală a iubirii, simpatiei și admirației intensifică energia vitală a celui care o ascultă. Iar cuvintele rele reduc energia ascultătorului. Numărul total de boli asociate cu gândurile rele continuă să crească. Dar pentru a le face față, trebuie să urmăm sfatul înțelepților antici: bucurați-vă de viață, indiferent care este situația în care vă aflați. Deci, sănătatea, viața și destinul unei persoane depind direct de gândurile sale. Te gândești la bine, așteaptă binele. Te gândești la rău, rău vei obține. Ceea la ce ne gândim mereu se transformă în convingerea că acest lucru ar trebui sau poate să se întâmple. Și această credință dă naștere unui eveniment. De aceea gândește-te doar la lucruri bune, sperând doar la mai bine. Și niciodată nu-ți fă griji pentru lucrurile neînsemnate. Ține cont de două reguli ale cardiologului american Robert Elliott. Regula 1. Nu te indispune din cauza lucrurilor neînsemnate. Regula 2. Toate lucrurile sunt neînsemnate. Corectează-ți mintea să vindeci boala. Ne putem schimba programarea, ne modificăm traseul vieții și procedem pe un nou drum. Noi suntem cei care ne croim destinul. Noi suntem artizanii viitorului nostru și al copiilor noștri. Numai noi hotărâm în ce direcție vrem să mergem cu responsabilitate. Dacă ți-a plăcut, dă share, un like și subscribe. Și vă doresc un an plin de surprize pozitive. Zi bună!